Am revenit cu un nou videoclip. Nu. E aici care cineva care vrea să mă filmeze, dar nu vreau. În acest videoclip voi gusta un geleu pe care eu sincer nu l-am mai gustat. Bine, am mai gustat geleul de genul, dar nu de la Chienaș. Și da, vreau să văd dacă este acru, că de obicei geleurile acestea sunt acre. Da, haideți să vedem. Bun, l-am desfăcut. Destul de gros, e mai gros decât celălalt video și e colorat. Are steagul României pe el și plus verde. Bun, hai să gustăm. Nu știu. Am o prietenă care nu vrea să apară. E destul de acru, dar e bun, nu are gusturi diferite chiar dacă e colorat diferit. E bun, e destul de gros, într-adevăr. Foarte lung. Nu scrie. E destul de acru, dar nu cât să mă dea pe spate față de celelalte pe care le-am mâncat mult mai acre. Da, e bun, merită să dați bani. Costă 50 de bani. Da. Ăsta îmi place. Bine, cam acesta a fost videoclipul, dar n-am avut idee ce să filmez și dacă am tot am văzut în magazin, se ocupă. Bine, ne vedem în videoclipul următor. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa!